Bună ziua și bun găsit, stimați telespectatori, la o nouă emisiune a Fotoliul cu Ghimbi. Emisiunea de promovare electorală, astăzi în studioul Capital TV, televiziune pe bune. Îi avem invitație pe reprezentanții pro-România, respectiv pe doamna Agripina Elena Cazan, candidat pro-România pentru funcția de primar al orașului Giurgiu, și pe domnul Dorin Gligor, candidat pro-România pentru Consiliul Județean Hunedoara pe listele de consilieri. Bună ziua, să rămâne, bun venit în studioul Capital TV. Bună ziua și bine v-am găsit. Bună ziua și bun găsit. Ce mai faceți? Cum sunteți? Cum merge campania electorală? Foarte bine. Foarte bine, ziceți dumneavoastră? Dumneavoastră ce ziceți, domnul Gligor? Cum merge? Da. Sigur, avem o campanie comună, să spun așa, și de-aia și prezența împreună în studioul acestei emisiuni, palierul local și Consiliul Județean, dar și specific pandemiei, cu restricții în întâlnirile cu oamenii. Și cred că asta dă un avantaj status quo-ului. N-au început frecușurile? Sau au început? Bă, nu știu ce să spun. Eu am fost foarte atentă și concentrată pe a intra în contact cu cât mai mult din cetățenii orașului Giurgiu, de a le prezenta proiectele noastre, ale Pro-România, și mai puțin pe frecușurile care apar. Dar, așa cum spunea și domnul Gligor, perioada pe care o traversăm acum, în fiind pandemie și încă trebuie să ținem cont de toate condițiile, măsurile de protecție, atât ale noastre, ale celor care suntem în campanie, cât și ale cetățenilor care intrăm în contact. N-am prea avut timp să stăm foarte mult, să urmărim ce se întâmplă în celelalte tabere. Bun, deci sunteți în plină campanie electorală, spuneți dumneavoastră, încercați să luați legătura cu cetățenii, să le prezentați programe, proiecte, candidați la Giurgiu pentru funcția de primar. Ce v-ați propus dumneavoastră, e spațiul dumneavoastră electoral, ce v-ați propus dumneavoastră pentru orașul Giurgiu? Știți vorba aia, domnule Gligor, ladies first. Da? De acord. În orașul Giurgiu, ca Giurgiu să arate într-adevăr oraș, foarte multe lucruri ar trebui făcute. Sunt foarte multe probleme încă nerezolvate. Oamenii ne-au semnalat în fiecare sat în care am ajuns, ne-au semnalat problemele pe care le întâmpină și încercăm să venim cu soluții. Tocmai de aceea, în programul de campanie, am încercat să mi-l structurez foarte clar pe ce înseamnă Giurgiu și toate satele aparținătoare cu nevoile. Adică v-a structurat pe care, programul pe fiecare localitate în parte? Pe fiecare sat în parte și pe Giurgiu în ansamblu. Asta e o muncă destul de mare dacă veniți cu propuneri pentru fiecare. Câte sate aveți acolo? 11 sate aparținătoare. Sunt multe. Da. Destul de multe și sunt răsfirate, întinse pe o distanță destul de mare și în primul rând în Giurgiu este nevoie de o policlinică cel puțin, sau nu sunt servicii de sănătate atât de aproape pe cum sunt nevoile în orașul Giurgiu. Dacă spuneți policlinică, la ce vă referiți? La mai multe cabinete, o cu mai multe policlinică cu mai multe ambulatorii de specialitate, pentru că principalele probleme care s-au desprins pe sănătate, avându-l pe soțul destul de aproape și îmi spunea, ar fi foarte bine venită construirea unei policlinici în care să avem ambulatorii pe cardiologie, pe medicină internă, neurologie, un laborator de analize medicale, astfel încât oamenii să nu mai fie nevoiți să meargă cel puțin până la orăștie pentru a-și testa sănătatea. Și tot aici ar fi foarte bine dacă ar funcționa o cameră de gardă pentru urgențele minore, astfel încât să nu mai fie apelat 112 și ambulanța să se deplaseze pentru un caz care poate nu este de fiecare dată foarte grav. Și atunci cum se vine omul acolo la urgență?
Sigur, dacă exista o cameră de gardă cu permanență, cu, bineînțeles, cu medici și asistente care să le poată rezolva problemele, iar dacă se constată că problemele sunt mai grave, atunci dânsii pot fi direcționați către spitale. Asta este un proiect destul de ambițios, adică dumneavoastră v-ați dori construirea unei policlinici cu ambulatorii de specialitate, dar cred că ar și însemna foarte mulți bani, de unde atâția bani sau cum? Accesarea fondurilor europene cred că trebuie să fie principala sursă din care se pot realiza proiectele pe care ni le propunem. De acord cu noastră, dar ar întruni și punctajul, adică sunt atâția locuitori acolo, că parcă și asta sunt cu număr de locuitori. Sunt convinsă că o policlinică, dacă suntem oraș, înseamnă că am întrunit condițiile să fim oraș. Cu toate cele 11 sate. Atunci ar trebui să întrunim condițiile și să putem construi pentru acești oameni o policlinică. Unde ați vedea dumneavoastră policlinica asta? Trebuie identificată zona cea mai bună, este zona de centru. Poate una din clădirile existente în momentul de față ar putea fi transformată în policlinică, sau dacă nu există o astfel de clădire care să poată fi modificată, se poate face o construcție nouă. Teren încă există în proprietatea orașului Giurgiu, astfel încât să ridice o astfel de clădire. Am înțeles. Da, interesant proiectul cu policlinica. Am început pe Giurgiu cu ce înseamnă sănătatea, pentru că, așa cum am spus, este cel mai important sector de segment de activitate pe care trebuie neapărat să fie dezvoltat, să-l dezvoltăm în Giurgiu. După aceea nu trebuie să lăsăm deoparte învățământul. Avem un liceu cu specific agricol, Liceul Tehnico-Agricol Alexandru Borza, care pregătește specialiști în agricultură, dar până la nivelul de liceu. Mai mult sunt și clase de economic, care sunt cele mai solicitate în momentul de față. Economic? Și economicul și partea de agricultură. Astea sunt solicitate pentru cei care mai pun mâna pe carte cât un pic. Da, dar cred că mulți tineri realizează că trebuie să se formeze mai departe în mediul universitar și atunci sunt obligați să meargă în alte orașe unde costurile de a își termina studii agricole sunt mult mai mari decât dacă ar fi în Giurgiu. Am reușit să ridicăm învățământul la un nivel superior, unde să avem specializări de agricultură, horticultură, medicină veterinară, alimentație publică, turism. Deci să creați și alte secții decât cele care sunt strict în acest moment respectiv. Da, dar pe nivel universitar. Să nu ne oprim doar la ce înseamnă liceu. Adică să aduceți... Doriți să interveniți, domnule Grigore? Doriți să spuneți ceva? Vis-a-vis de subiect? Sunt întru totul de acord cu aceste obiective și candidatura doamnei Cazan este extrem de cinstită față de locuitorii din Giurgiu. Giurgiu, de altfel, o localitate cu un potențial balnear, în primul rând, uriaș și nu numai. Și mă gândeam... Dar nu toți locuitorii Giurgiului se ocupă cu chestia asta balneară. Adică oamenii trebuie să aibă grijă și de viețile lor. Categoric, indiscutabil. Dar în ansamblu, tocmai asta e să mergi pe multiplele direcții. Ce vor oamenii și să valorifici potențialul localității. Discutam că ne pleacă oamenii din țară. Păi tocmai de asta. Uite, se duc în Germania, se duc în oriunde în lumea asta, în general în Europa, și acolo își găsesc loc de muncă. Și aici în România, aici acasă, unde atâta treabă de făcut, nu-și găsesc locul. Tocmai asta e motivul principal. Organizarea inadecvată a administrației din România, indiferent că discutăm la palier local sau la palier regional, național. Eu am flyerul dumneavoastră aici sub ochi și vedeam scris pe el implementarea cercetării în domeniul agricol prin înființarea unor laboratoare de cercetare
Cred că asta a fost inspirată din ceea ce era George înainte, că era stațiunea de cercetare horticolă, parcă, nu? Bineînțeles, George a fost recunoscut cândva pentru că a și fost premiată stațiunea de cercetări pomicole de la George pentru nucul pomicole, de George. Da. Stațiunea pomicolă. În ultimii ani, în ultimii mulți ani, cercetarea a fost oarecum distrusă, nu știu dacă voiți sau din nepăsare și neimplicare, pentru că terenurile au fost retrocedate către proprietarii de drept, laboratoarele au fost practic desființate prin schimbarea clădirilor. În cercetarea în George se făcea în clădirea actuală a primăriei, după aceea s-a făcut schimb de imobile, nu s-au mai putut reînființa acele laboratoare și cercetarea a mers din ce în ce mai jos, pentru că nu au existat nici susținere financiară și implicare, în primul rând, cred că n-a existat, pentru că acum se pot încheia... La nivel de guvern, de ministere. Și la nivel de guvern, de ministere, dar tot pe proiecte europene pot exista proiecte, se pot demara proiecte de colaborare între educație și cercetare, încât aceste laboratoare pot fi reînființate în cadrul învățământului din Giurgiu. În cadrul liceului, în primă fază, pot fi înființate aceste laboratoare de cercetare și să înceapă din nou să se dezvolte cercetarea, pentru că specialiști încă sunt în Giurgiu și probabil, de, așa cum am spus, tinerii care locuiesc acum în Giurgiu vor dori și să se dedice acestei părți a învățământului și a științei. Am înțeles. Scrieți dumneavoastră tot aici că la George... Vreau să fac o precizare în completare. Că poate par, da, nu sunt atributele administrației locale, dar atunci când un minister sau o autoritate națională care are în competență de a înființa o instituție undeva în plan local, este extrem de importantă reprezentativitatea locală. Dacă la nivel local există dorința, există obiectivele și discutam aici la George de în planul cercetării în domeniul agricol, reluarea a ceea ce a fost, asta e reprezentativitatea și dorința locală e extrem de importantă. Da. Vă doriți, de asemenea, înființarea unei cantine sociale, am înțeles eu bine? Da. Nu trebuie să uităm nici familiile defavorizate, mai ales familiile care au mulți copii. Știm că în Giurgiu avem o comunitate destul de mare, comunitate romă, care locuiesc în Giurgiu și care au posibilități foarte limitate. Atunci, și nu numai acele familii, mai sunt familii de persoane vârstnice care au rămas singuri, copiile sunt plecați și nu mai au absolut pe nimeni care să-i poată sprijini și atunci înființarea unei cantine sociale unde să știe că au de unde să ia o masă caldă zilnic, eu cred că ar fi binevenită în Giurgiu. Asta pe partea de protecție socială. Pe partea socială, sigur, nu trebuie să... Trebuie să ținem cont de toți cetățenii în egală măsură și de cei care au posibilități să-i ajutăm să progreseze, dar trebuie să-i sprijinim și pe cei care nu mai găsesc soluții, așa cum am spus, asta poate vârsta pe, sau poate... pe localitatea Giurgiu și nu pe Giurgiu Băi, să înțeleg. Acum, familii vârstnice fără posibilități, nu știu, bănuiesc că serviciul social are o evidență foarte clară a acestor familii care ar putea să beneficieze. Ați scris aici despre anvelopare a blocurilor de locuințe pentru creșterea eficienței energetice. Cum vă gândiți să faceți acest lucru? Acest lucru este posibil tot prin fonduri europene, prin înființarea asociațiilor de locatari. Am crezut că vă prind. Prin, eu tocmai vreau să vă spun că nu puteți să-l faceți, că nu aveți asociații de locatari. Nu, dar cred că locuitorii, localnicii, cei care locuiesc în blocuri, sunt conștienți că ar fi foarte important și un foarte mare ajutor
aceste proiecte de anvelopare pentru creșterea eficienței energetice și își vor constitui asociațiile de locatari și după aceea proiectul poate fi demarat, depus și implementat apropo pe toate blocurile. Apropo de lucrul ăsta, vă rog să mă credeți că nu vreau să bag bețe în roate, dar mă gândesc că din moment ce ați propus lucrul ăsta și știți despre ce este vorba, domnule Gligor, și dumneavoastră aveți experiență în lucrări, așa că o să vă rog să mă lămuriți pe mine, asta este strict pentru mine, dar poate și pentru cei care se uită, că am văzut în multe programe ale candidaților chestia asta cu, domnule, vă învelopăm blocurile, nu știu ce, trebuie să vă constituiți în asociație de proprietari și așa mai departe, accesăm fonduri europene, bla, bla, bla. Vă uitați la mine și vă întrebați ce vreau să întreb. Păi e foarte simplu. Eu mă refer la costuri, pentru că proiectele astea europene, din câte știu eu, și am un caz, nu îl discutăm aici, că nu face obiectul emisiunii. Vin cu o sumă de bani, care mie mi se pare destul de mare, dar mai trebuie și o contribuție din partea asociației de proprietari. Ei, eu știu un orășel, undeva în județul Hunedoara, unde tocmai s-a început, sau s-a terminat, sau se lucrează la învelopare, unde contribuția pentru o familie la un apartament de vreo 3 camere era de vreo 2000 de euro, care mie mi s-a părut foarte mare. Și motivez și de ce. Eu am construit o casă. Cu 2000 de euro am învelopat-o eu, în regie proprie. Și atunci să vii să spui că înțelegeți ce vreau să spun. Zâmbește domnul Grigor. Și am învelopat-o bine, cu polistiren de 10, cu tot ce trebuie, plasa, adeziv, structurată și așa mai departe. Să vii să accesezi fonduri europene, să constituie și ăștia în asociații de proprietari și să mai dai și 2000 de euro de căciulă pentru două camere, mi se pare un pic cam mult. Vă rog. Da, nu cunosc cazul, dar sunt convins că există de acolo. Vă spun după emisiune. Ați făcut analiza. Da, evident, avem derularea fondurilor europene când discutăm de anvelopare imobilor de blocuri, se face în parteneriat cu administrația deci locală. Deci știți ce aș acolo face? Unde nu există responsabilitate, se întâmplă ceea ce, știți ce aș face? Se întâmplă, nu există transparență, locul locatarilor. Se întâmplă ceea ce aș pune ce eu, vedeți. Dacă tot trebuie să pun 2000 de euro și aș face o regie proprie și l-aș controla mult mai bine pe ăla care face lucrarea, sincer. Eu n-aș proceda așa. Eu cred că administrația locală trebuie, în primul rând, să aibă grijă de cetățenii lui. Atunci când se întocmește studiu de fezabilitate, o documentație tehnică, dacă îți dai seama că valorile care sunt trecute acolo ar depăși cu mult posibilitățile pe care le-ar avea, atunci da, te oprești și nu mai faci acel proiect sau cauți o altă pe altcineva care poate să, alt client, sigur că da. Deci nu poți să lași și niște prețuri foarte mari doar pentru că sunt fonduri europene și lasă că avem o că firmă contează, care, da. Care știm noi vine și ne va face lucrările în localitate. Păi asta e, că eu la, cred că asta la s-a asta întâmplat, cu, probabil. Da, probabil. E am cu clientela de casă. Da, am văzut. Da, exact. Am văzut și eu acest mod de lucru, deci, în care contractul, nu, prin implicarea celor trei entități, și a patra, sigur, constructorul, nu se face în parteneriat. Adică nivelul costurilor să fie un obiectiv. Că, pentru că fondurile europene, și am mai spus-o asta, nu-i primată. Fondurile europene sunt în principiu pentru beneficiarii, pentru locuitori. Și dacă discutăm de fonduri pentru izolații, e pentru ca efortul financiar să fie cât mai mic. Celor ce sunt proprietari de apartamente să fie mai scăzut. Ori, când lucrurile se fac, de multe ori am văzut și eu, vine primăria și spune, păi, asta e realizarea noastră. Nu, asta e conform legii și a condițiilor de implementare a proiectului de anvelopare, e o sarcină și o obligație de a ta de a fi partener în respectivul proiect, nici de cum de a fi tu cel ce decizi și locatarul să fie doar așa un, să spun, un corolar a respectivei investiții. Nu doar un simplu cotizant. Pentru că pentru el sunt destinația
fondul respectiv. Firește. Dar eu sunt convins că dacă lucrurile și în cadrul alegerilor vor evolua bine, la Gioagiu va fi un exemplu de pozitiv în ceea ce înseamnă anveloparea apartamentelor. Reabilitarea trotuarelor și construirea de piste pentru biciclete. Este un obiectiv, pentru că dacă, așa cum am spus la început, dacă ne dorim într-adevăr ca Gioagiu să arate așa cum trebuie să arate un oraș, cred că aici trebuie neapărat să amenajăm niște parcări în zona mai aglomerată a orașului și atunci să ne gândim și la cei care circulă cu bicicletele, pentru că sunt foarte mulți în Gioagiu care își lasă mașinile acasă și, fiind distanțe scurte, se deplasează cu bicicletele. Trebuie să ne gândim la siguranța acestor cetățeni atunci când circulă și să amenajăm și pista de biciclete încât să poată circula în siguranță. Tot aici m-am gândit la, pe lângă amenajarea parcărilor care sunt absolut necesare în Gioagiu, nu există nicio parcare în momentul de față în orașul Gioagiu și avem o trecere de pieton marcată, deci cred că este mult prea puțin. Tot aici m-am gândit că tot în zona mai aglomerată, zona de centru oarecum a Gioagiului, ar fi foarte bine să amplasăm un sistem de supraveghere video, astfel încât cetățenii se simtă în siguranță, pentru că mai sunt situații când se întâmplă anumite lucruri și nu poți să știi exact decât printr-o cercetare a organelor abilitate ce s-a întâmplat. Atunci un sistem de supraveghere ar fi foarte, foarte benefic pentru cetățeni. S-ar simți în primul rând mai protejați și în siguranță în Gioagiu. Bun, am văzut că mai vreți locuirea rețelelor de apă, înființarea transportului local, facilități fiscale. Facilități fiscale fructe. M-am gândit, sigur, facilități fiscale m-am gândit, așa cum am spus la început și domnul Gligor, stațiunea Gioagiu Băi este unul din punctele forte ale orașului Gioagiu, faptul că avem stațiunea Gioagiu Băi. Gioagiu Băi, stațiunea este destul de mică ca și suprafață. Nu prea mai există zone foarte multe în care se poate extinde stațiunea și atunci cred că mulți turiști ar fi dispuși să fie cazați în orașul Gioagiu și să urce în stațiune și pentru încurajarea familiilor care au camere în plus acasă sau care chiar doresc să-și construiască spații de cazare sau cei care locuiesc în Gioagiu Băi acum la case și își pun la dispoziția turiștilor spațiile de cazare, să îi sprijinim prin facilități fiscale astfel încât dotările acelor spații de cazare să fie cele cerute de către Ministerul Turismului, încât turiștii se simtă foarte bine atunci când sunt cazați în zonă. Bun, haideți să vă duc din nou spre domnul Gligor și să-l întreb. Domnul Gligor, amândoi sunteți de la Pro România, noastră candidat pentru funcția de consilier județean. În ce măsură ar putea exista o colaborare, că astea sunt relațiile de colaborare, nu de subordonare, între doamna Agripina ca potențial primar, candidat la funcția de primar la Gioagiu, și noastră ca și consilierie județean sau consiliul județean? Indiscutabil, relațiile e normal să fie de parteneriat între administrația locală și administrația județeană. Uite, mi-amintesc că la un moment dat se discuta în județ de realizare unor aquaparcuri pe fonduri europene și ori la Gioagiu nu s-a reușit datorită neînțelegerilor dintre administrația locală și administrația județeană. Păi, când unul se crede jupân la și momentul altul respectiv, mai, da. Ori un aquapark ar fi un atu uriaș și ori potențialul turistic, balnear, nu e doar local, nu e doar pentru
pentru Giurgiu are un impact semnificativ și pentru județul Hunedoara. Și atunci și investiții ce cad în sarcina Consiliului Județean trebuie prioritizate înspre Giurgiu pentru o infrastructură adecvată dezvoltării stațiunii. Ca și consilier județean să propuneți un proiect de hotărâre sau să faceți lobby pentru am fost consilier județean în perioada 2012-2016. Colega era... Consilier județean eram atunci, da, și eu, da. La momentul respectiv și investiția de drum județean, culoarul de drum județean paralel cu autostrada, s-au pus bazele finanțării pe fonduri europene acestui important drum județean pentru județul Hunedoara. Accesul în stațiunea Giurgiu Băi. Nu știu astăzi care e stadiul. Da, aș dori să fac o completare. În acea perioadă a fost singura perioadă în care, atunci când eu eram consilier județean, domnul Gligor reprezenta Consiliul Județean în calitate de președinte, atunci s-a reușit în Giurgiu să se asfalteze satul Băcâia, fiind drumul județean, toată strada Calea Romanilor, practic, din Giurgiu, este drum județean, de la intrare din satul Gelmar până în Giurgiu Băi și după aceea spre Bozeș-Băcâia, acolo este drum județean. Și atunci am găsit înțelegerea și sprijinul de a reuși să asfalteze acea porțiune de drum până la limita cu județul Alba, încât satul Băcâia, în momentul de față, s-a dezvoltat foarte mult. Au venit oameni care și-au construit case de vacanță, care și-au dezvoltat pensiuni și încet, încet și acea zonă, după ce s-a asfaltat drumul, a început să fie mult mai frecventată. Tot în acea perioadă a fost singura dată când în Giurgiu, de fapt, investiții majore ale Consiliului Județean, eu cred că doar acelea sunt în acea perioadă. Când tot domnul Gligor ne-a sprijinit pentru înlocuirea parapeților pe serpentină, pe drumul de acces în stațiunea Giurgiu Băi, pe tot ce înseamnă 2 km și jumătate din cad, dacă mi-amintesc eu bine, s-a schimbat acel parapet de susținere, pentru că era distrus înainte. Iar acum mă uit de câte ori urc în stațiunea Giurgiu Băi, de un an jumătate a alunecat o porțiune de teren, nu foarte mare, în care parapetul este aproape prăbușit. S-a pus o semnalizare de ocolire a acelei zone, așa este și în momentul de față. Eu cred că este dezinteres. Dacă eram primar, nu aș fi lăsat Consiliul Județean să nu rezolve acea problemă, care nu cred că era foarte mare și cu un efort financiar foarte mare. Da, să aveți dreptate, da? Când există dezinteres și de prin alte părți, atunci probabil că degeaba. Poate v-ați fi dus pe la Consiliul Județean zi de zi, da? Cred că am încălcat moda și atunci. Vă rog. Moda e cine conduce Consiliul Județean să aibă grijă de localitățile în care primarul are aceeași culoare cu... sau își ia un angajament că în viitor își va schimba culoarea. Stai. Cum adică își ia un angajament? Păi nu știu, am văzut și acum treceri dintr-un partid în altul, că... E bun, acum înainte de alegeri, în ultimele cât, 60, da, 30... Asta s-a întâmplat. Asta se practică. Se practică și atunci nu cred că trebuie să mai detaliez. Păi eu nu. Acum e, da, e arhi mă cunoscută. Mă angajez să trec... Eram primarul de acolo și mulți erau mirați, păi da, primarul de acolo e din alt partid. Ce importanță are? Giurgiu aparține județului Hunedoara. Nu aparține nici Pro-România, nici... PNL-ul, nici PSD-ului. E extrem de importantă, nici măcar USR-ului. E extrem de importantă ca și campania, și competiția, și competiția, și eu cred că asta e provocarea pe care noi o lansăm. Și României. Dintre partide, care se dovedește partidul mai util dezvoltării comunităților hunedorene.
Am demonstrat-o la momentul respectiv, nu știu, mi se părea și mie drumul cu mulți spre stațiune ca într-o stare de abandonare. Absolut, absolut inacceptabil și, în general, sunt adeptul adoptării măsurilor imediate. Sunt extrem de deranjante și nu pot să înțeleg cum văd de multe ori încarosabil că s-a întâmplat. Uneori se întâmplă, dar de multe ori cauza e și calitatea scăzută a lucrărilor, după care vedem semnul de deviere și stă acolo o lună, două, trei, patru, cinci, șase, șapte. Din punctul meu de vedere, și-o spusesem la momentul respectiv, în ceea ce privind gropile care apar și vegetația care de multe ori sufocă traficul pe drumurile județene, e nevoie și asta de o echipă. Asta vreau să vă întreb, că ați fost președinte al Consiliului Județean. Ce e, domnule, cu vegetația asta de pe lângă drumurile județene? Cine trebuie să o tundă? Cât trebuie să o tundă? Cum trebuie să o tundă? Să o curețe? Să o toalete? Așa cum se zice? Să o curețe? Să o cosească? Să o... Și pe ce distanță? Adică drumurile dacă sunt... ies dincolo în străinătate, eu pot să mă uit pe câmp, da? Am vedere, am de toate. Aici nu pot să văd nimic de bălării. Cine trebuie să facă lucrurile astea? Spuneți-mi că trebuie să știți lucrul ăsta. Nu zic că dumneavoastră, că n-aveți nicio putere acum. Drumul, cine se ocupă de îngrijirea drumurilor ăstora? Păi, ca și toate celelalte servicii. Un furnizor de servicii contractat de Consiliul Județean. Și pe drumurile naționale tot ei, și, sau... Nu, pe drumurile naționale situația se schimbă. Compania Națională, da, de drumurile naționale de ani, și de tot felul autostrăzi de copaci, contractează de... serviciile respective. O forță rapidă de intervenție. Adică dacă a apărut o groapă acum, nu stai până când se mai fac încă 30, nu. O forță rapidă care să intervină. Păi de ce se și face? Să închidă? Pentru că o groapă pe, în nu trafic... Nu lăsa pe mâine ce poți, da? Face, lasă pe poi mâine că nu mai e nimic de făcut. Poate provoca inclusiv accidente. De multe ori punem vina doar pe conducătorii auto, că din cauza neatenției, că din cauza adevărate fiind și asta, dar o cauză majoră e calitatea deficitară a infrastructurii. De ce am constatat că nu se toaletează? E pentru că e mult mai interesant să te ocupi direct cu asfaltarea, cu astupatul gropilor, așa cum o faci, e mult mai eficient și calitatea contractelor e destul de subțire între responsabilitățile, asumarea responsabilităților între cele două părți. Și de ce mi se pare inacceptabil, pe lângă toate aceste efecte, și modul în care comunică aceste instituții. Discutăm acum de Consiliul Județean. Lucrurile astea e normal ca un președinte, un vicepreședinte de Consiliul Județean să vină să le explice cetățenilor. Asta facem, exact. Mă întrebați dumneavoastră, un cunoscător al problemelor, oare de ce nu se reușește toaletarea, nu se reușește tăierea crengilor? Că pare un lucru extrem de simplu și când ieșim în afară vedem că ăla întotdeauna e făcut. E bine făcut. De ce? Pentru că nu e interesant și nu există responsabilitate. Dar până unde pot fi duse lucrurile? Dar acum, în perioada asta, da? Da, v-am întrerupt, asta e, să nu vă pierdeți șirul. Da, vă rog. Directorul ăla de la firma aia care se ocupă cu chestia asta, ăla nu circulă și ăla pe drumul județean? Președintele Consiliului Județean, administratorul public, cine mama? Discutăm de conducerea Consiliului Județean. Păi da, ei nu circulă. Și să vină, să comunice, să explice. Adică ajungi în cazuri în care ești într-o curbă pe un drum județean sau național. Dom'le, nu vezi nimic de copăcei aia care au crescut, de spin, de bălării. Acum, instrumentul de măsură a activității
e la îndemâna cetățenilor. Și eu cred că dacă cetățenii au curajul să voteze așa cum simt că e bine și nu după un val sau partidul care e mai crescut, care e mai colorat, eu cred că lucrurile se pot îndrepta. Eu cred că și aici, din nou, administrația locală, primarul, trebuie să fie mult mai preocupat. Dau un exemplu ipotetic. 10 km sau 12 km de drum județean în orașul meu. Păi, atunci când se încheie acel contract de întreținere a drumurilor cu firma de care toaletează, mă duc și văd câte intervenții pe an am eu în orașul Giurgiu. Și dacă nu vin să se ocupe de... trebuie să îi tragi de mânecă. Contractul era încheiat, erau specificate 2 intervenții, 5 intervenții, atunci trebuie respectat acel contract. Dar dacă nu există dorința de a te implica, decât aud de multe ori acum în Giurgiu, trebuie să mă alegeți pe mine, unii contracandidații, mă alegeți pe mine pentru că am Consiliul Județean de partea mea. Sau altul, alegeți-mă pe mine că am guvernul meu de partea mea. Eu cred că poate, sunt importante și aceste... Asta la care se pozează cu secretarii de stat deja. Sunt importante și aceste relații. Da, păi cred că le vede toată lumea, dar trebuie în primul rând ca primar să te bazezi pe tine, pe ceea ce poți să faci, pe ceea ce poți să dezvolți și pe dorința de a schimba lucrurile în bine, fără a aștepta ca cineva. Guvernele se schimbă, consiliile județene se pot schimba sau nu, trebuie să rămâi... Important e... cu ce îți dorești să faci. Se schimbă la dorința oamenilor. Sigur. Dar trebuie să ajungem să nu spunem că acel vin ai noștri, pleacă ai voștri, noi rămânem tot ca proști, este cât se poate de adevărat. Deci ar trebui să facem ceva, că această sintagmă, e un cântec de fapt, care a devenit sintagmă, să-și pierdă din valabilitate. Și noi să nu mai rămânem ca proștii. Asta ar trebui o colaborare foarte bună Consiliului Județean cu toate administrațiile locale din județ și eu sunt convinsă că asta își doresc toți candidații și cetățenii, nu mai spun, asta este maxim principalul lor. 10 minute mai avem din emisiune. Ce v-ați propus pentru celelalte localități ale aparținătoare orașului Giurgiu? Nu o să apucăm să vorbim despre toate. Exact. Poate o să trec așa mai rapid oarecum peste toate particularitățile celorlalte sate. Nu vă grăbiți că... Giurgiu Băi într-adevăr are nevoie de investiții majore, are nevoie de dezvoltarea unui centru balnear integrat care și acopere zona de agrement și zona de tratament, în care să poată fi puse în valoare bogățiile naturale ale stațiunii Giurgiu Băi. Apele termale și nămolul de turba terapeutică, care în momentul de față nu mai este exploatat în Giurgiu. Când aveți nămol? Că nici n-am știut. Deci nici n-am știut că nu știți acest lucru. Realmente n-am știut. Avem rezervă de turbă terapeutică, este chiar în zona, cum se termină ștrandul spre parcarea de la Ceres. Așa. Acolo este zona, este perimetru, dacă nu exploatează nimeni, ea este acolo, sigur. Da, trebuie un permis de exploatare, vă... da. Este accesibilă, poate fi folosită și este foarte eficientă în tratamentele reumatismale. Dar și aici, licența de exploatare a resurselor naturale aparține societății Germisara S.A. A fost o OJT care de-a lungul timpului s-a tot transformat. Niciodată primăria, administrația locală, poate că ar fi trebuit să se gândească să participe la licitația care a avut loc la începutul anului, cred, de deținerea licenței de exploatare. Nici măcar nu s-au gândit să încerce să întocmească o documentație, să vadă, poate ar fi obținut acea licență de exploatare și ar fi folosit resursele în beneficiu mult mai eficient decât sunt folosite în momentul de față.
Pentru că acea societate acum a rămas doar directorul, Consiliul de Administrație trebuie schimbat pe criterii politice, mai avem acum acolo un loc... Trebuie schimbat. Păi, așa se întâmplă. Mai avem acolo... Acolo a fost scandalul acela cu cei care s-au pleznit pe la nu știu unde. Nu cred că acolo, nu-mi dau seama, dar spun, sunt, sunt doar doi angajați sau trei câți ori fi în societate și încă trei sau patru sau cinci Consiliul de Administrație și Adunarea Generală a Acționarilor și ia că ne gândim câți bani sunt plătiți din exploatarea apei termale. Și turba terapeutică, nu vrea nimeni să aibă grijă să obțină permisul de exploatare, pentru că probabil ar fi ceva costuri de obținerea acelui permis. Ei, na, dar și-ar mai trebui făcute niște investiții, probabil, acolo. Adică nu te apuci și zgâmâi în pământ după turba terapeutică. Mă gândesc că trebuie create niște spații, niște... Nu... Turba terapeutică este foarte, stratul de pământ de deasupra este foarte mic, din ce știu eu, și exploatarea este foarte ușoară a turbei. Este o rezervă de turbă care ea oricum se reface natural. Am înțeles, dar nu știu, eu văd lucrurile, poate greșesc, poate n-am suficientă imaginație, că omul merge, intră înăuntru, ia așa, se dă, nu? Acea turba, dacă ar fi exploatată, ea vine valorificată, aplicată în tratamentele de specialitate prin bazele de tratament. Aha. Din stațiune. Nu, nu e inamolul ca la Techirghiol. Păi asta vreau să zic, deci nu e ceva ea de genul vine ăsta. Prelucrată, nu este o tehnologie foarte complicată, vine prelucrată și aplicată în tratamentele balneare. Deci că nu e nimic rușinos să întreb dacă nu știi. Da, asta ar fi pe parte de centru balnear integrat. Tot în Gioagiu Băi ar fi foarte mare nevoie de o zonă pietonală, de o zonă în care turiștii se poată plimba fără să le treacă mașinile, să-și fie atenți, să-și tragă copiii, să nu îi lovească vreo mașină, fără a se înghesui unii între alții, pentru că, exact cum am spus, Gioagiu este foarte mic. Dar dacă se gândesc proiecte, Gioagiu poate fi extins. Este nevoie de un teatru de vară sau unde să ruleze spectacole, filme, unde toate acele zilele orașului Gioagiu, care se țin totdeauna în stațiunea Gioagiu Băi, pot fi ținute într-un loc mai civilizat, nu să ocupăm o parcare întreagă și în cele trei zile de festival. Sau multe alte lucruri pot fi făcute pentru stațiune. Și aici sunt blocuri de locuințe. Nu uităm că locuitorii, localnicii, stațiunea în momentul de față este tot sezonieră, cu toate că se spune de mulți ani că se încearcă, dar nimeni nu a reușit concret să îi dea să extindă perioada în care serviciile în Gioagiu să fie atractive. Și atunci localnicii este foarte greu, sunt izolați oarecum și trebuie să te gândești și la ei că rămân în restul perioadei anului în care tot acolo locuiesc, nu doar vara în cele 2-3 luni să mergi spre stațiune. Da. Tot acolo parcările ar trebui amenajate, ar trebui un sistem de taxare a acelor parcări. În momentul de față se umblă, aleargă 2-3 angajați ai primăriei pe la fiecare mașină să le taie bilet de parcare. Ori vin foarte mulți și sunt surprinși că nu pot plăti cu telefonul, că nu există un aparat de taxare. Pentru că, totuși, oamenii locuiesc, turiștii care vin locuiesc în orașe mari, dezvoltate și e ca și o întoarcere în timp când ajung în stațiune. Stimată doamnă, domnule Grigor, am ajuns la finalul emisiunii. Ce le transmiteți pe final celor care se uită la noi, la dumneavoastră în acest moment? O să încep de data aceasta cu domnul Grigor. Vă rog, la cameră. Doamna Cazan demonstrează că știe foarte bine oportunitățile, oamenii orașului Gioagiu, sigur și problemele lor. Noi, candidații
de la Consiliul Județean, îi suntem alături, îi susținem candidatura, îi susținem proiectele, așa cum o facem în toate localitățile hunedorene, pentru că acesta e sensul administrației județene, de a pune în valoare comunitățile locale. Eu, sigur, cred în candidatura doamnei Cazan și șansele ei de a câștiga primăria Giurgiu. Dar dumneavoastră nu mi-a spuneți nimic? Că sunteți și dumneavoastră candidat la Consiliul Județean. Păi, în șansele noastre credeți? Tocmai, categoric da, am avut ocazia și în altele emisiuni, în cadrul postului noastre de televiziune, să aduc argumente. Acolo scrie candidat pro-România pentru Consiliul Județean Hunedoara, de asta vă întreb lucrurile. Înseamnă viziunea noastră referitor la candidaturile pentru administrația județeană. Mulțumesc! Vă doresc succes, domnule Gligor. Doamna Agripina? Eu, în primul rând, i-aș ruga pe locuitorii orașului Giurgiu să fie foarte atenți la oferta electorală a fiecărui candidat. Sunt convinsă că nimeni, niciun alt candidat, nu are oferta pe care o am eu alături de echipa de consiliere ai Pro-România. Oamenii nu trebuie să mai fie plimbați pe drumuri între administrația locală și diverse alte instituții. Oamenilor trebuie să le rezolvi problemele. Tu, ca primar, trebuie să le găsești soluțiile astfel încât să simtă că sunt protejați și sunt reprezentați. Îi aștept în data de 27 la vot să voteze Cazan Agripina candidat pentru funcția de primar a orașului Giurgiu și Pro-România alături de echipa de consilieri. Vă mulțumesc încă o dată amândurora pentru prezența în emisiune. Vă doresc încă o dată succes în alegeri. Stimați telespectatori, Dorin Gligor, candidat Pro-România pentru Consiliul Județean Hunedoara pentru funcția de consilier județean, și doamna Agripina Elena Cazan, candidat Pro-România pentru funcția de primar a orașului Giurgiu, au fost invitați în fotoliu cu ghimb. Sunt Adrian Simeon, vă mulțumesc tuturor pentru atenția acordată. Rămâneți în continuare cu Capital TV. Numai bine!